Domn Berbecu, de unde veniți? De la bufet, de la magazin. Ce ați băut la bufet? Aduc berii să bem berii. Am înțeles. Inaugurarea cailor. Am înțeles. Hop. Domnul Luci. Bună seara, bine ai venit la noi. Bine te-am găsit. Ionuț. Bine te-am găsit. Bă, aici m-ați surprins cu o pereche frumoasă de... Am făcut astăzi eu cu domnul Dorin Potcovaru de la Alba, așa. Două achiziții. Așa. Domnul Dorin, odată te salut și mă bucur. Salut și eu. Mă bucur că ne-am regăsit Dorin, aici la... Să fii sănătos. Hai că ai de asta, ciuc. Așa? Ionuț, vine și el aici un pic. Ionuț, rămâi așa, Ionuț, te rog? Da, domnul Ionuț, ce ați vrut să ne ziceți? Da, mi-am dat o achiziție nouă la prietenul meu, la Dorin. Așa. O mânduță de... O să aibă 2 ani în aici, primăvară. Aici cu potcovarul tău? Da. Ați făcut și o șmecherie, cum se zicea? Mânzuță, o cerut-o și am dat-o cum care? La propriu. Care? Asta neagră. Și asta l-altă o cumpărat-o domnul? Ăsta e un mânz? Da. Achiziție făcută acum. Și el achiziție, dar domnul Luci, părete bună. Mânzul va fi sur, așa-i? Sur. Fără să vrei, eu făcut părete și nu știu, sau l-a vândit ăsta la celălalt. Dar lasă-o imediat, noi când plecăm, zicea ce faci. Bun, vreți să faceți o șmecherie, domnul Luci, că nu trebuie. Nu facem șmecherie. Nu, am luat pentru plăcerea noastră. Nu zic, vreți să... Dar nu mă, șmecherii să împerecheați. Să împerecheați. La tine sau calul la el. Nu o să știe niciodată. O să cotin, o să cotin la urmă, vedem. Așa. Aveți calculator? Domnul Dorin, ce vă plăcut la mânza asta? Băbește. Domnul Dorin, ce vă plăcut la mânza asta neagră? Ce să-mi placă? În primul rând, părul, că e păr scump. Așa. Neagră pe le scumpă. Așa. Nu știu, dar ce nu-i plăcut la mânza asta? Da. Ca cum a avut un prieten și zice că avea mai mulți copii și o zis cineva că el, bă, dar prea mulți copii ai. Și o zis de la, păi ia spune-m un pic, care dintre ei nu trebuie să fie? Așa e o întrebare de la acum, spune ce nu îi. Da. Acum la ea nu-i plăcut că nu-i aranjată, nu-i periată, da? Mânza e din turmă. Deci mânza așa să te gândești că nu a mâncat abrac. No, bine. Vorbesc serios, ai văzut doar de unde e. E din turmă, o mâncat acum pe lucernă. Ce vârstă are mânza? O să aibă 2 ani în primăvară. 2 ani? Care și mânzulețul? Și mânzul. Tot și la fel. Tot la fel. Fii atent că mânza e un pic mai grosuță în spate. Mânza e din Croația, adusă, exportată, mânza ăștia în România, nu vezi? Asta, și ai, mânzul e foarte bun. E foarte și mânzul e tot din Croația? Nu, mânzul e din... Ungaria. Sângele ce unguresc, așa? Întoarce să vedem și mânzul pe laterală, te rog. Genane. Așa să rămâi, așa rămâi, Luci, te rog. Op, op. Dă-te la așa. Se poate întoarce cu fața și după aia cu lateralul iepei, te rog. Lateralul iepei. Mai. Nu, lasă să mai vedem. Și gâtul da, aia, da, dar să le mai vedem o dată în față. N-are piept mânza. Ba da, mă, au amândouă piept. Cum n-are piept de armăsar mânza mea, domn Cristian. Ba are piept de armăsar. Domn Dorin, nu-i rău că ai venit aici la Potcovit, că uite, ai făcut și o achiziție frumoasă. Hop, lasă. Pe zona Alba, cum nu? Cu oameni când se cade și oameni buni ce nu faci? Da, da. Toate le faci. De la mine, să nu zică nimeni că zic mulți că eu nu ți-i scump. Nu e adevărat. Mulți zic că eu nu ți-i scump. Așa. Dar și? La mine nu există om care vrea să cumpere, să nu vină să mă prostească, că dacă vine să mă prostească, atunci nu-i dau nici dacă îmi plătește triplu. Dacă vine un prieten și dacă zice, eu nu-ți întrebă cum e Sergiu, a venit mai acum 2-3 zile și eu nu-ți întrebă o ia păsură, e un băiat care începe acum și el să aibă că ai început. Sergiu. Din prietenie și din dragul lui, așa. I-am dat-o ia pe cum el o vrut. Pe sufletul lui, așa? Da, i-am dat-o și așa și cu Dorin acum. Cu domnul Dorin Potcovaru. Dorin și cu un om tău? Care îl văd un om de omenie și un om care văd că nu vrea să bajocorească și trebuie ceva. E imposibil un om să lasă să meargă supărat de la mine. E un om și serios și colaborez cu el? Da. Ăla-i. În ultimul timp cu el colaborez. Pentru că ți-am zis, îmi place pentru că e serios, dacă îmi zice că joi e aici, dacă am 20 de cai, 30 de cai, ne vorbim de înainte, stă 2-3 zile, doarme aici la hotel. Așa. Și nu, e un lucru care mă avantajează, că așa dacă vine și îmi face doar 3-4 cai din 40 care am eu, atunci mă dau și-o peste cap, nu mie. Și așa, deci am cotat de mult timp un om și în primul rând are jugului în mașină, așa, forjă, are omului, forjă. Care nu mai ne interesează. M-am înțeles eu de multe ori în Olanda, numai câți cai ies, atâția i-am plătit și gata, așa, poate cu mulți, nu.
trebuie Podcovarul într-o parte, om să țină din cadă în altă parte. Nu numai cu Ionuț să fac treaba, cu toată lumea. Da. Păi și la domnul Nelu de la Gura Răului, din câte am înțeles cu el, te duci acolo, dânsul nu-i acasă, te-a apucat de lucru. Da. O zis domnul Nelu aspectul ăsta și... Da, mie nu-mi trebuie. Op. Dacă știu că e cineva acasă, da, numai dar vorbim liber, care-i faza? Să fie cineva acasă, să scoată calul și atât. Merim pe încredere, dar nu suntem... Da. Încredere. Domnul Dorin. Nu să prezint încredere față de toată lumea, nu? Da. De... Păi dacă... Sau să fac diferența, eu nu fac diferența. Faci, să stai la filmare și... Cristian, hai, parcă asta, că e mizeria ce acolo. Nu e niciodată aici, între cai nu e mizerie. Da. Când stau lângă cai nu-i mizerie. Între cai e microb. Hai să ne mutăm în față. Între cai e microb care nu iasă. Le duceți? Le legați undeva? Luci. Mă bucur tare mult că ne-am reîntâlnit astăzi. Ești un prieten bun, am mai fost la tine. Ospitalitate maximă la tine. Și pentru și eu vreau să-i mulțumesc la Luci tot din tot sufletul pentru tot ce face pentru mine. Așa. Mă băiat de nota 10. Așa. Ne înțelegem de minuni. Da, cum? Toată lumea. Toată lumea. Nu contează că e distanța mare între noi, dar când ne întâlnim omenie cu omenie. Sergiu, așteptăm să te vedem cum crești, cum îți crește brațul. Și aștept. Să arătăm un pic. Așa, să vedem cum te lățești în spate, să vedem că ai patru iepe frumoase. Între timp, să vedem mânze la ele, mânzi și mânze în toamnă, între timpul, în primăvară și să poată veni băieții din Bucovina până la tine. Corect. Bine zic? La noi, sigur. Așa. Bun. Domnul Luci, să pot duce. Mulțumim. Și eu mulțumesc. Bine! Domnul Dorin, când o duci? În seara asta. În seara asta o duci? Vine mașina în seara asta. Super. Da, bă,